From the number one station, this is a story about love. A love story. Un alt lucru interesant pe care l-am văzut aici în Corint este că sunt o grămadă de pakistanezi, indieni sau bangladeși care au grijă de capre. De-a lungul canalului Corint se află și aceste bunchere nemțești din al doilea război mondial și sunt ca niște cazemate. Stăteau nemții ascunși acolo și scundeau tot... V-am spus, plin de pakistanezi care cresc capre. Dragii noștri, povestea acestui canal o aflăm în momentele următoare. Hello! Hello! Beautiful people! După cum bine știi, numele meu este Dragoș, sunt de căutare interesantului. Iar astăzi descoperim ceva cu adevărat interesant. Sunt împreună cu Victoria, bineînțeles, ne-am luat cafea și astăzi învățăm totul despre canalul Corint. What, Victoria? Train, you feel this train, I'm afraid of a high. Don't imagine that this looks so impressive and so deep. Very nice. Canalul Corint este următorul popas după orașul Patra în turul nostru din Peloponesul Magic. Canalul arată impresionant. 6 km săpați în piatră pentru a uni două mări. Canalul Corint a fost construit la finalul secolului XIX și delimitează Peloponesul de restul teritoriului grecesc și face legătura între Marea Ionică și Marea Egee. Ideea episodului de astăzi este să dăm o tură a acestui canal. Vom merge pe partea dreaptă a lui și ne vom întoarce pe partea stângă. Canalul are 6,3 km și mai multe poduri, peste care vom trece și noi. Canalul a fost finalizat în anul 1893, iar construcția sa a durat peste 12 ani. Însă proiectul realizării sale datează dintr-o epocă situată cu mult înaintea erei noastre, din secolul 7, pe vremea tiranului Periander. Însă grecii acelor vremuri nu s-au încumetat la o asemenea lucrare, conștienți fiind că puterile lor ar fi fost depășite în confruntarea cu terenul deosebit de dificil. Mult timp după aceea, complexa lucrare a fost construită de către o firmă băștinașă sub conducerea doi arhitecți maghiari care participaseră anterior la proiectul canalului Panama. Acum beau ultima gură de cafea. O aruncăm aici. Și acum mergem să ne plimbăm de-a lungul canalului Corint. Avem de mers 6,3 km. Are you ready for walk, Victoria? Of course I'm ready. Along this channel. Dacă ajungeți vreodată aici și vă este frică de înălțime, o să aveți probleme. Arată super înfricoșător. Are you scared, Victoria? Yes, I can't be calm here. I don't feel myself safe. Doi, trei, pe al patrulea pod. Am ajuns pe al patrulea pod și în total sunt 4, 5, 6, 7. Deci ai de trecut 7 poduri. Și mergem să încercăm acum să ajungem la podul din mijloc, podul pentru calea ferată pe unde trece trenul și pe sub podul acesta se află ca un pasaj pe care o să încercăm să ajungem noi acolo. Și încă un lucru interesant, de desubtul nostru, dacă vii vara, poți să faci bungee jumping. Acum este închis. De desubt aici. Wow. Canalul este tranzitat anual de aproximativ 11.000 de nave, oferind o rută mai scurtă de tranzit din sudul Italiei spre estul Mării Mediterane și Marea Neagră. Grație acestui canal, navele evită o călătorie de 700 de km în jurul peninsulei.
Însă lățimea sa de doar 21,5 metri nu permite utilizarea sa de către navele de tip oceanic. Conceput pentru prima dată în antichitate, canalul Corint a fost deschis în circulație în anul 1983 după lucrări de construcție care au durat peste 12 ani. Astăzi este una dintre cele mai importante atracții a orașului Corint. Victoria! It's me! I choose very good shoes for walking here. Very nice. Deci Victoria s-a echipat perfect pentru acest drum. Noi am pornit la drum acum și mergem să... I'm so stressed on this way, so nervous really, and everything is hurt me inside because I'm afraid very much. Și mergem să pășim pe podul de fier, cel făcut de nemți și pe care acum este calea ferată. Sper să ajungem, da? Am trecut deja, suntem la al treilea pod. Dincolo venim. Haide, Victoria, from here, slowly, slowly, yes? We're looking for adventures. Căutăm podul de fier. Suntem prin pădure pe aici rătăciți, dar asta îți recomand și ție. Să explorez tot acest mare canion. Ajungem la podul care îl căutam. Este podul cu numărul 4, da? Din 7. But I think it's close, to go down there. Mamă, Victoria! Unde am ajuns, bă? Unde am ajuns, fraților? Este podul, vreau să mergem pe acolo pe jos, dar din păcate este închis. Take care, Victoria. Don't go close because it's dangerous area. Wow. Se vede că e închis, da? Cu podul acesta suntem la jumătatea canalului. Din păcate este închis pentru că este un pod vechi de cale ferată pe care nu mai circulă trenul și porțile sunt închise, nu putem trece. Acum mergem în capătul celălalt al canalului, pe podul cu numărul 7. Lățimea redusă de doar 21-25 de metri și adâncime nu prea mare, de 8 metri, fac imposibilă traversarea sa de către vasele de mare tonaj. Din punct de vedere turistic, canalul Corint rămâne însă un punct de tranzit și un punct de atracție important prin aspectul său neobișnuit. Ne-am învârtit pe lângă canal, ne-am rătăcit, am ajuns la podul de fier, n-am putut trece și acum am luat mașina și am mai condus 4 km și am ajuns la capătul canalului Corint. După cum vezi, aici este un pod improvizat de fier peste care trec mașinile. Iar acolo este capătul canalului Corint. Eu și cu Victoria am ajuns aici. Vă recomand și vouă să mergeți dintr-o parte în alta și de-a lungul canalului. Priveliștele pe care le vei vedea sunt minunate. We passed this canal from the beginning till the end and I can say that the most beautiful part it's somewhere in the middle. Because in the end and in the beginning of canal we have a big civilization, bridges and everything, but here in the middle it's nobody around, it's only these rocks. And you can see the water so close to you, how clear it is, how beautiful rocks it has there underwater. It's amazing. I recommend to visit this place for everybody. Ne-a prins seara pe aici, am ajuns la un alt pod de fier foarte vechi, închis și acesta. Normal, acesta este zonă pietonală, dar acum este închis. N-avem noroc. So Way, we arrived to the best place.
you should make, Victoria. Acum suntem exact sub podul acesta, iar apa este super, super, super albastră. It's very blue this water, eh? Blue, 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 super albastră și privește de aici, nici nu se mai pune problema. I think it's the most beautiful point along all this canal here, blue, and this water. Amazing color. From up there you can't understand. But when you come closer, the water is crystal clear. A venit seara, pe Victoria a luat-o frigul, iar noi ne încheiem episodul în care am descoperit canalul Corint. Eu și cu Victoria suntem în mijlocul a nicăieri. Am văzut o grămadă de pakistanezi, indieni și Bangladesh care cresc caprele grecilor pe aici, iar priveliștile care le-am văzut sunt uimitoare. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să lași un like și un subscribe. Iar dacă nu apeși clopoțelul de notificări, nu vei fi anunțat când postez un nou video. Noi ne vedem săptămâna viitoare. Până atunci, v-am pupat și pace! Conținutul acestui videoclip este gratuit. Timpul, echipamentul și deplasările le susținem noi. Tu ne poți susține cu un like și un subscribe. Este gratuit. Vă mulțumesc!